Alina s-a întins pe canapea, punând o pernă sub obraz, și a pornit televizorul. Astăzi este o zi de odihnă mult așteptată pentru ea. Săptămâna a fost una grea. Verificări, rapoarte, întâlniri. Sfârșitul trimestrului este cea mai aglomerată perioadă pentru economiști. Ce bine este să stai așa, să te uiți la serialul tău preferat, fără să te îngrijorezi de nimic. Nicolae, soțul, a plecat la țară la mătușa lui. În ultima vreme, aceasta nu se simțea bine. Boala veche s-a agravat. Era nevoie de bani pentru tratament. Medicamentele și procedurile costau mult. Dar lui Nicolae nu-i păsa de bani pentru persoana iubită și dragă. Mătușa Nina nu era doar o rudă apropiată. Această femeie l-a crescut pe Nicolae, l-a susținut când părinții lui au murit în incendiul de la fabrică, unde lucrau în tura de noapte. L-a îmbrățișat, l-a consolat, l-a luat la ea. Și a înlocuit pentru Nicolae atât mama, cât și tata. L-a crescut pe nepot, l-a ajutat să se ridice pe picioare. Când a avut loc tragedia, Nicolae avea doar 10 ani. Era încă un copil. A dormit singur. Așa se întâmpla când părinții lucrau amândoi noaptea. Nicolae nu se temea, se obișnuise. Dimineața, bunica l-a trezit. Părul era răvășit, ochii plini de lacrimi și umflați. Băiatul a înțeles imediat că s-a întâmplat ceva groaznic. Și într-adevăr, s-a întâmplat. Primele zile după tragedie, Nicolae le-a petrecut la bunica și bunicul. Apoi a venit mătușa Nina dintr-o călătorie de serviciu și l-a luat pe băiat la ea. Alina, desigur, o cunoștea pe mătușa Nina, nu era o femeie bătrână. Era zâmbitoare, prietenoasă, dar părea puțin rezervată, cumva. Nu conta, important era că era o persoană bună. Întotdeauna încerca să ajute sincer. Îi trimitea constant produse din sat. Oua, brânză de vaci, lapte. În oraș, nu poți cumpăra așa ceva. Din păcate, doar boala veche a reapărut, inima. Așa că acum se tratează. Nicolae este un nepot grijuliu. Nu o lasă pe mătușă, o ajută în tot. Și Alina îi apreciază asta. Îi place că soțul ei este atât de încredere și sensibil. Se comportă la fel și cu ea. Alina și Nicolae s-au cunoscut cu mai puțin de 2 ani în urmă. S-a întâmplat cu o zi înainte de anul nou, compania unde Alina lucra ca economist sărbătorea venirea sărbătorii la un restaurant. Acolo a avut loc și petrecerea de companie a fabricii unde Nicolae lucra ca inginer. La început, companiile nu s-au intersectat. Mesele pentru ei erau aranjate în colțuri diferite ale sălii, iar prezentatorul lucra simultan pentru ambele părți. Apoi, fie că oamenii s-au relaxat, fie că alcoolul a jucat un rol, fie că DJ-ul a organizat o discotecă incendiară. În general, toți invitații s-au amestecat cumva. Iar Nicolae, un bărbat tânăr, frumos și înalt, îmbrăcat într-o cămașă neagră și pantaloni cu pliuri, a invitat-o pe Alina la un dans lent. Fata a acceptat cu bucurie. În primul rând, i-a plăcut acest om pur și simplu din punct de vedere exterior. Stilat, bine făcut, sportiv. Ochi întunecați frumoși, obraje bine conturați, bărbie puternică. Alina îi plăcea acest tip de bărbat. În al doilea rând, avea nevoie de orice pretext pentru a nu accepta dansul cu Valentin, șeful departamentului de vânzări. Un bărbat gras, deși tânăr, mereu transpirat, oarecum neplăcut. Cu toate acestea, colegii încercau activ să îi împerecheze pe cei doi tineri și singuri. Valentin nu era deloc împotrivă. Întreaga seară s-a agățat de Alina. Ea nu știa unde să se ascundă de el. Se ferea, inventa tot felul de pretexte. Nu putea să-l trimită pe Valentin, deși și-ar fi dorit. Pur și simplu, colegii sunt totuși colegi. Și el nu era o persoană de neglijat în companie. Situația era, în general, stânjenitoare. Așa că invitația lui Nicolae a fost pentru Alina o ieșire sau chiar o salvare. În timp ce dansau, au început să vorbească, s-au cunoscut. Alina a fost atrasă de Nicolae din prima clipă. Vocea, modul de a vorbi, chiar și mirosul. A simțit că o atrage acest om. Și când Alina i-a întâlnit privirea, a devenit clar că și el era fermecat de ea. Atâtea admirație și bâlândețe erau în ochii lui. Alina a simțit chiar că îi se învârte capul puțin. A uitat imediat de Valentin și de curtenia lui insistentă. Acum pentru ea exista doar el, Nicolae. După dans, au ieșit împreună pe balcon, înfășurați în păturile calde. Se uitau la orașul nocturn, strălucind cu lumini festive, vorbeau, se cunoșteau mai bine. În curând, ambii au realizat că totul acesta era începutul a ceva mare, serios, frumos.
Desigur, și-au schimbat numerele de telefon. Au plecat împreună din restaurant, cu aceeași mașină de taxi. Nicolae nu și-a permis nimic în plus. Alina s-a apropiat de el în mașină. El a îmbrățișat-o imediat cu o mână, ca și cum doar asta aștepta. O undă de fiori a trecut prin corpul fetei. Niciodată nu a reacționat așa la atingere. În general, desigur, au început să se întâlnească. Nicolae încerca de fiecare dată să găsească ceva interesant de făcut. Mergeau la expoziții, vizitau locuri turistice din zonă, despre care Alina nu știa înainte, sau mergeau la concerte. Apropo, gusturile lor muzicale se potriveau perfect. Alina nu s-a mirat deloc când a realizat asta. A simțit imediat, chiar acolo, în restaurant, că erau făcuți unul pentru celălalt, că erau parcă două jumătăți ale unui întreg. Alina nu credea deja că așa ceva se întâmplă. Aproape că împlinise 30 de ani. Desigur, a avut romane în viața ei și înainte de a-l întâlni pe Nicolae. A locuit chiar cu unul dintre foștii ei. A rezistat aproape un an. Dar Alina s-a dezamăgit mereu în cavalerii ei. Și ceva neplăcut, respingător, observa imediat. Primele semne, așa să spunem, sunau încă de la început. Dar părea că nu există oameni perfecți. Se suportă, se îndrăgesc. Trebuie să se obișnuiască puțin unul cu celălalt. Numai că rezultatul era același: dezamăgire, despărțire, lacrimi. Cu Nicolae, totul era diferit. Chiar și ceea ce o deranja de obicei la alții, la el părea plăcut, amuzant, drăguț. Nicolae îi plăcea să cânte în baie, adesea și agăța tricourile direct pe uși, dedica mult timp și efort muncii. Alina nu ar fi iertat așa ceva altcuiva. Dar pe Nicolae l-accepta în întregime, așa cum era, și îl iubea din toată inima. Și el o trata cu multă grijă și delicatețe. Alina nu se simțise niciodată atât de valoroasă pentru cineva, atât de iubită, o senzație plăcută. Le era bine împreună, așa că în curând s-au mutat împreună. Au început să locuiască în apartamentul lui Nicolae, pentru care el tocmai plătise ipoteca. O garsonieră spațioasă în centrul orașului, stilată, confortabilă, cu o renovare bună. Le era foarte, foarte bine împreună. Părinții Alinei nu s-au opus alegerii fiicei, mai ales că lui Nicolae i-a plăcut foarte mult. De ce nu? Povestea acestui om provoca respect, căci la o vârstă atât de tânără a realizat deja multe, complet pe cont propriu. Alina știa că lui Nicolae nu i-a fost ușor. Părinții lui au murit când era copil, l-a crescut mătușa, sora mamei. Nina Vasilievna lucra în administrația rurală, trăia complet singură în momentul tragediei, reușise să divorțeze de soțul trădător. Amanta soțului ei a fost mult timp, la ea a și plecat. Nu aveau copii, ceea ce, desigur, a ușurat despărțirea. Primul și singurul lor copil, o fetiță, a murit în spitalul de maternitate, aproape imediat după naștere. Și Dumnezeu nu le-a mai dat alți urmași. Nina Vasilievna l-a iubit întotdeauna pe nepot, așa că nu a fost nicio întrebare despre cine va crește băiatul după moartea părinților lui. Nina l-a luat imediat la ea, iar puțin mai târziu a obținut custodia. Au trăit bine, suflet în suflet. Între mătușă și nepot exista o înțelegere completă. Se străduiau să se susțină reciproc, să se ajute. Vorbeau adesea din suflet. Numai cu mătușa Nina putea fi deschis în totul, pentru că știa că această persoană îl va înțelege cu siguranță. Nina Vasilievna nu s-a mai recăsătorit. Nu, nepotul nu a fost un obstacol, ea pur și simplu nu a vrut. Spunea tuturor că a avut destul de mult din căsătorie. Am fost acolo și nu mi-a plăcut. Toată energia și puterea ei le-a dedicat muncii și nepotului, care, de altfel, promitea mult. La școală învăța mai bine decât toți. Își făcea întotdeauna temele, lua note mari la teste, participa la olimpiade. De asemenea, făcea sport, avea o secție de basket la școala din sat. Lui Nicolae îi plăcea. În special, băiatului îi plăceau științele exacte, fizica, matematica. Așa că Nicolae a decis în clasele superioare că va deveni inginer. Mătușa l-a susținut pe nepot. A găsit informații despre universității și examenele de admitere, la care trebuia să se pregătească încă din școală. Din păcate, nu și-a putut permite un profesor particular pentru nepot. Salariul ei era decent, dar nu suficient. Serviciile profesorilor care pregăteau pentru admiterea la o specialitate atât de prestigioasă costau foarte mult. Așa că Nicolae s-a pregătit singur. A studiat manualele, a căutat informații pe internet, a găsit cursuri și școli gratuite. În general, a muncit din greu, fără să ridice capul. În cele din urmă,
A reușit. A fost admis la universitatea pe care și-o dorea. A primit o cameră în căminul studențesc, iar pentru Nicolae a început o nouă viață. Mătușa Nina era atât de mândră de el, încât a plâns când l-a văzut pe nepot pe lista celor admiși. Nu m-am îndoit niciodată. Știam întotdeauna că vei merge departe. A șters ea ochii cu o batistă. Iar Nicolae zâmbea, anticipând schimbările plăcute și bucurându-se de perspectivele care se deschideau. Și o îmbrățișa pe mătușa care, cu câțiva ani în urmă, îl depășise cu o întreagă cap. Studiul era interesant pentru tânăr și, ceea ce era cel mai plăcut, îi venea ușor. Așa că avea chiar și timp pentru un loc de muncă suplimentar, iar uneori și pentru petrecerile studențești. Nicolae nu era un obișnuit al acestor evenimente, dar nici nu se refuza întotdeauna plăcerilor. La început, băiatul mergea la mătușa sa în fiecare weekend. Apoi, cumva, s-au acumulat problemele, viața din oraș l-a prins, dar se sunau în continuare în fiecare zi. Nicolae se îngrijora pentru mătușa sa din cauza problemelor cu inima. Totul a început cu mult timp în urmă, în acea perioadă când Nina Vasilievna a pierdut un copil atât de dorit și așteptat. Atunci părinții lui Nicolae erau încă în viață. Era un copil mic, dar își amintește cum se îngrijora mama pentru soră. Nina este foarte rău, se plângea ea tatălui cu o voce joasă. Nu doar că s-a adus la un atac de cord, dar avea și probleme cu capul. Îi asigura pe toți din jur că fiica ei este în viață, că a fost dată cuiva, vândută unei familii bogate. Dar ce? Este în viață? Răspundea tatăl. Copiii născuți prematur nu supraviețuiesc. Nicolae știa că verișoara lui s-a născut prea devreme și, prin urmare, nu a supraviețuit, iar mătușa Nina, într-adevăr, mai adesea își amintea de fiica ei. Desigur, cu timpul s-a obișnuit cu ceea ce s-a întâmplat, a acceptat, dar totuși citea adesea povești despre copii născuți mult mai devreme și care au supraviețuit. Împărtășea aceste articole și cu nepotul. Ei bine, mătușa Nina, acum există echipamente, medicamente de acest fel. Dar când a născut fetița ta, în spitalul din sat nu era nici măcar un incubator. Așa că așa a ieșit. Da, ai dreptate, dădea din cap mătușa Nina, starea ei psihică s-a normalizat rapid după moartea fiicei nou-născute. Dar inima o deranja până acum. Boala se agrava din când în când. Așa că Nicolae se îngrijora pentru persoana dragă. Alina s-a întâlnit cu mătușa Nina abia după ce Nicolae i-a făcut propunerea. Atunci au mers împreună la țară. Nina Vasilievna i-a primit cu căldură și căldură, a pus masa, se uita la nepotul ei și la aleasa lui cu o privire bună, încercând să-i facă pe plac. Se vedea că era foarte fericită că Nicolae în sfârșit se căsătorește. Am auzit atât de multe despre tine de la el, dădea din cap mătușa Nina. A fost evident. În sfârșit s-a îndrăgostit. Nicolae al meu. Mă bucur foarte mult pentru voi. Veți fi fericiți împreună. Se simte. Mătușa Nina era o persoană sinceră, caldă. Și de la prima întâlnire, sensibilă, Alina a înțeles că are un fel de secret, după un indiciu aproape imperceptibil. O neliniște, o ușoară nervozitate. Mătușa Nina se străduia prea mult să pară calmă și împăcată, dar nu reușea prea bine. Cu toate acestea, Nicolae nu observa nimic, iar Alina a preferat să nu pună întrebări suplimentare, cine știe ce i s-a părut. Nunta a fost mare, nu prea luxoasă, dar caldă și sufletească. Au închiriat o sală de mese, au invitat oaspeți. Au fost mulți rude din ambele părți. Numeroase mătuși și unchi ai lui Nicolae, copiii lor și chiar nepoții. Toți erau oameni buni și plăcuți. Cu toate acestea, Alina nu îi cunoștea pe mulți dintre ei. Nu-i nimic, s-au cunoscut chiar la nuntă. La fel a fost și cu rudele Alinei. Nicolae era bine cunoscut doar cu părinții ei și bunica, dar și ceilalți apropiați ai fetei l-au plăcut foarte mult pe alesul ei. Desigur, au fost și prieteni la sărbătoare. Concursuri vesele, dansuri incendiare, multe momente emoționante, care au adus lacrimi în ochii tuturor celor prezenți. Apoi, luna de miere. Tinerii căsătoriți au petrecut 10 zile pe o stațiune tropicală. A fost un colț de rai. Valuri turcoaz ale oceanului, nisip alb moale, fructe exotice dulci, oameni veseli și fericiți în jur. Pur și simplu o poveste de basm. Nu le-a fost deloc dor să se întoarcă acasă. Da, îi aștepta munca. Și Nicolae se îngrijora pentru mătușa lui. Nina Vasilievna nu se simțea bine. Se străduia să nu se plângă de starea ei, dar nu avea bani pentru tratament. De mult timp nu mai lucra, iar pensia nu era suficientă. Așa că Nicolae o ajuta pe persoana dragă. De altfel, Alina nu știa despre asta.
Iată, situația o făcea pe Irina, prietena și colega Alinei, să se strâmbe. Parcă nu ai o soacră, dar totuși soțul trăiește ca și cum ar avea două familii. Nu aș permite ca al meu Andrei să cheltuie bani din bugetul comun pentru mama lui. Ce? Avem familia noastră. Ei au familia lor. Dar Nina Vasilievna l-a crescut, argumenta Alina. Ea îi este ca o mamă. Și dacă tu, la o vârstă înaintată, te vei afla în aceeași situație, iar feii tăi, în care investești atât de mult acum, îți vor spune că au familia lor? Irina se strâmba disprețuitor. Nu putea fi convinsă. Iar Alin înțelegea că soțul ei făcea totul corect. Dacă Nicolae s-ar fi întors brusc de la mătușă, l-ar fi lăsat singur cu necazul, atunci s-ar fi gândit serios la ce fel de om s-a căsătorit. Dar comportamentul soțului ei îi inspira respect. Și Nicolae avea timp și bani pentru toate, și pentru mătușă, și pentru soția lui iubită. Totuși, astăzi se pregăteau să-și facă o zi romantică, să meargă la o întâlnire. Da, au trăit împreună de mult timp, dar totuși, din când în când, ieșeau la întâlniri. De exemplu, în acest weekend plănuiau să meargă la film, la o cafenea și la o plimbare pe malul apei. Dar a sunat nu chiar ea, Nina Vasilievna, ci vecina ei, și i-a spus lui Nicolae că mătușa lui se simte rău. El s-a îngrijorat. Desigur, s-a pregătit, dar a plecat să o viziteze pe rudenie. Alina voia să meargă cu el, dar soțul a spus că nu este necesar. Nu voia să o împovăreze cu problemele lui. Mai bine odihnește-te. Comandă-ți ceva. Uită-te la televizor. Ai meritat. A fost o săptămână grea pentru tine. Alina a dat din cap. Da, era puțin tristă că ziua de odihnă va trebui să o petreacă singură. Cui îi place când planurile tale se destramă? Dar motivul este respectabil. Chiar mai mult decât atât. Și ea se va distra bine. Se va odihni înainte de serialul ei preferat pe canapea. Va face o baie. Poate, dacă va avea chef, se va plimba prin magazine, va cumpăra ceva pentru ea din îmbrăcăminte. Era timpul să-și reînnoiască puțin garderoba de birou. Și iată că Alina stă întinsă pe canapea. Se relaxează. Numai că subiectul filmului nu o captivează deloc. I se pare stupid, artificial, prea previzibil. Personaje siropoase, destine de carton, iar jocul actorului lasă de dorit. Și cum îi plăcea asta înainte? Alina a luat telecomanda, a schimbat canalele. Nimic interesant. Și atunci i-a venit o idee grozavă. Ce-ar fi să revadă filmul de la nuntă? Atunci tuturor le-a plăcut foarte mult munca operatorului. A ieșit un film minunat. Alina îi plăcea cum arăta în aceste cadre. Arăta ca o adevărată vedetă de cinema. Croiala rochiei era bine aleasă, contrastul frumos cu pielea bronzată și rochia de culoare albă. Și Nicolae se potrivea cu ea, frumos și fericit. Toată lumea spunea că sunt o pereche strălucitoare. Iar fețele invitaților. Operatorului îi reușea să le surprindă în momentele în care oamenii experimentau emoții vii și sincere. Unele cadre erau deosebit de emoționante. Un adevărat profesionist al meseriei a lucrat cu ei. Alina a deschis fișierul cu filmul pe care îl iubea foarte mult. A vizionat filmul de la nuntă de multe ori, cu rudele, cu prietenii, dar singură nu l-a văzut niciodată. Acum dorea să examineze această creație mai atent, să observe detalii pe care, poate, la primele vizionări le-a ratat. A fost filmat bine, de calitate. Alina nu regreta că la vremea respectivă au trebuit să plătească o sumă considerabilă pentru munca operatorului. Nicolae a găsit acest profesionist pe baza recenziilor. S-a dovedit că era ocupat în ziua nunții lor. Alina s-a întristat puțin. Nu mai văzuse pentru nunta ei alt operator în afară de acesta. După ce a văzut exemplele muncii lui, Nicolae, prin tot felul de metode, a făcut imposibilul. A convins acest maestru să-și amâne vacanța și să lucreze totuși la sărbătoarea lor. Și acum au un astfel de film minunat. Alina se uita cu plăcere la ea însăși. Chiar arăta ca o prințesă de poveste. Iar lângă ea era el, un prinț grijuliu și atent, soțul ei iubit. Nunta a fost veselă și caldă, invitații au râs mult, au dansat. Părțile mirelui și miresei s-au cunoscut, s-au apropiat mai bine. Concursuri amuzante, dansuri incendiare, râsete și zâmbete peste tot. Și deodată, Alina a observat ceva ce nu a văzut înainte, la primele vizionări ale nunții. Nu este de mirare, totuși, ceea ce a atras atenția Alinei a fost surprins întâmplător în cadru. În centrul atenției era unchiul lui Nicolae, dansând un dans vesel în costumul unui bebeluș. Toată lumea se uita doar la el. Și totuși, în spatele artistului, printre spectatori,
aproape de ușă, se desfășura o scenă neclară. Era ceva neobișnuit și chiar periculos. Cumva. Alina a oprit înregistrarea, deoarece ceea ce o interesa a ieșit din cadru, a derulat înapoi, a revizuit din nou, apoi a repetat această acțiune, iar apoi a făcut o mărire maximă și a reluat acest episod ciudat în slow motion. Nimic surprinzător, la prima vedere. Nina Vasilievna stătea la ușă și vorbea cu un tânăr necunoscut. Un tip simpatic, blond, bronzat, cu ochi albaștri. Dar era îmbrăcat nu ca la nuntă. O cămașă obișnuită, blugi, Adidas. Se uita la Nina Vasilievna cu o privire grea, parcă o străpungea cu ochii, iar ea se simțea evident inconfortabil. Se apleca, încercând să pară mai mică și cumva chiar să se supună, parcă, în fața lui. În mâinile lui Nina Vasilievna era un plic, de obicei în care se oferă cadouri în bani. Anume, Nina Vasilievna era responsabilă pentru păstrarea acestor cadouri la nunta lor, se ocupa de banii pe care invitații i-au adus mirilor. Așa că în mâinile ei se afla acum unul dintre aceste plicuri. Necunoscutul i-a spus ceva scurt femeii. Aceasta a răspuns, sau, mai degrabă, a pus o întrebare. El a dat din cap negativ. Atunci Nina Vasilievna i-a dat plicul. Bărbatul l-a băgat rapid în buzunarul blugilor. Discuția părea să continue, dar operatorul a schimbat unghiul, iar acum cuplul nu mai era în cadru. Alina a continuat să vizioneze filmul de nuntă, care îi plăcea atât de mult, dar acum nu se mai bucura de fețele vesele ale invitaților, nu zâmbea privind la concursurile amuzante. Alina căuta printre invitați acel bărbat căruia Nina Vasilievna i-a dat plicul cu bani. Poate va apărea din nou. De ce a făcut Nina Vasilievna asta? De ce și cine este acest om? Avea multe întrebări, dar nu avea de unde să ia răspunsuri. Cea mai evidentă versiune era că acest bărbat era unul dintre angajații agenției de nunți, de aceea Alina nu și-l amintea, de aceea nu era pe fotografiile comune de nuntă. Dar dacă este așa, atunci el ar fi trebuit să rezolve toate problemele, inclusiv să se ocupe de plăți, Nicolae. Căci el, nu mătușa lui, s-a ocupat de pregătirea sărbătorii. Nina Vasilievna nu știa nimic. A venit din sat ca invitat împreună cu surorile și frații ei. În plus, emoțiile de pe fețele lor erau atât de ciudate. Parcă bărbatul o amenința pe Nina Vasilievna sau o certa, iar ea se temea de el. Și în același timp, avea nevoie de ea pentru ceva, pentru că mătușa lui Nicolae încerca evident să-l îmbuneze pe acest om, să-l facă să vorbească. O scenă foarte ciudată, a spus Alina, încruntându-se, aici ceva nu era în regulă. Bună dispoziție s-a dus. Nu mai voia să vizioneze filme, să se lase purtată de amintiri plăcute. La prima vedere, acțiunea lui Nina Vasilievna părea dezgustătoare. A luat banii din cele oferite mirilor și i-a dat unui necunoscut, fără să ceară permisiunea tinerilor. Sau măcar să-i spună lui Nicolae mai târziu, după ce s-a întâmplat. Poate că Nicolae știa despre ce s-a întâmplat. Atunci de ce nu a împărtășit cu soția? Știe că Alina îl va înțelege întotdeauna, îl va susține întotdeauna. Nu au avut niciodată secrete unul față de celălalt. Un comportament ciudat. Alina a respirat adânc. Nu-i plăcea să se gândească rău despre rudele lui Nicolae și cu atât mai puțin despre el însuși. Dar gândurile neplăcute nu se opreau. Nu voi judeca pe nimeni dinainte, a spus cu voce tare Alina. Așa nu se poate. Trebuie mai întâi să înțeleg ce se întâmplă, iar apoi să trag concluzii. Să înțeleagă, dar cum? Poate ar trebui să-i pună o întrebare directă soțului? Darie, oare va spune adevărul? Sau va începe să se fofileze, să se eschiveze? Asta Alina nu ar fi suportat cu siguranță. Alina nu mai putea suporta totul singură, așa că a sunat-o pe prietena ei Katia. Se cunoșteau din copilărie și, din acest motiv, puteau vorbi liber despre orice, deschis și sincer. Nu știu, a spus Katia, ascultând-o pe Alina. Totul sună de parcă te învârți în cercuri. Cum mă învârți? Eu am văzut cu ochii mei cum Nina Vasilievna i-a dat acelui bărbat cu ochii neplăcuți plicul nostru cu bani. Poate că nu a fost plicul vostru. Poate că ți s-a părut ceva, deși, cunoscându-ți intuiția. Katia a menționat una dintre calitățile Alinei, pe care o avea încă din copilărie, atenția la detalii. Alina observa lucruri la care alții nici măcar nu se gândeau. Katia spunea adesea că din prietena ei ar ieși un investigator excelent. Numai că Alina nu avea nervii de oțel și sângele rece necesar pentru o astfel de muncă. Această scenă nu-mi iese din cap, a mărturisit Alina unei persoane apropiate. Numai la asta mă gândesc. Nu știu ce să fac. Poate că ar trebui să o suni pe Nina Vasilievna și să întregi direct.
Așa, a observat un cadru în timpul vizionării unui videoclip. Nu știu, parcă e prea direct. Și apoi, dacă e un secret, probabil că va inventa ceva, nu va recunoaște. Știi, mătușa lui Nicolae e o persoană bună, dar totuși e puțin rezervată, distantă. Acum știu sigur că ascunde ceva. Ei bine, atunci du-te în sat și vorbește personal cu ea. E mult mai greu să minți în față și vei observa necinstea. Înțelegi, mai este ceva? Are probleme cu inima. Să nu mai deranjezi o persoană bolnavă. Cu atât mai mult, poate că e degeaba. Ei bine, nu știu, eu în locul tău aș merge oricum. Ca să o vizitez. Și poate, cumva, să afli totul cu delicatețe. Observo. Probabil că ai dreptate. Chiar acum mă voi duce. Ei bine, acum nu e neapărat. De ce să mai aștept? Elina chiar a început să se pregătească pentru sat. Calea îi era bine cunoscută. De câteva ori au fost acolo cu Nicolae. Și dacă se va rătăci, poate folosi întotdeauna un navigator. S-a simțit mai ușor. Ce nu ai spune? Când ai un plan, apar și forțele, și energia. E mult mai plăcut să acționezi decât să stai cu mâinile încrucișate și să-ți imaginezi versiuni fantastice. Ce-i va spune Alina lui Nina Vasilievna? Asta femeia nu a gândit încă. Dar era sigură că se va descurca la fața locului. Din păcate, e puțin probabil să reușească să vorbească cu mătușa în privat. Totuși, Nicolae e acolo acum. Și dacă ei ascund ceva de ea, va fi greu să ajungă la adevăr. Dar Alina va încerca măcar. Mașina nouă a Alinei mergea voioasă pe șoseaua de la marginea orașului. Femeia a deschis feroneria pentru ca vântul proaspăt să circule liber prin interior. Îi plăcea senzația vântului în păr. Magnetofonul reda melodiile preferate ale Alinei. Șoferița cânta cu plăcere. De fapt, starea ei de spirit s-a îmbunătățit brusc. Era plăcut să vadă peisajele de la țară. Natura se trezise de mult din somnul de iarnă, iar câmpurile erau acum pline de culori strălucitoare. Arăta atât de frumos încât, dacă Alina ar fi fost artistă, cu siguranță ar fi transpus ceea ce a văzut pe hârtie. Iată și cotitura spre satul dorit. Dar ce este asta? Încă de la distanță, Alina a văzut mașina soțului ei. A întors la dreapta și a zburat în direcția satelor vecine, mai departe pe drum. Nicolae nu a observat-o pe Alina, dar ea l-a văzut foarte bine, mai bine zis, mașina lui. Interesant, unde s-a dus? Cel mai probabil, în Novopocheirovka. Acolo locuia sora Ninei Vasilievna și încă o mătușă a lui Nicolae. Cu siguranță că bărbatul a mers să o ia pe ea pentru a o aduce în vizită la Nina Vasilievna. Asta e noroc. Asta înseamnă că nimeni nu o va deranja pe Alina și totuși va avea o conversație cu Nina Vasilievna față în față. Alina a parcat la marginea satului. Acolo era un loc convenabil, un câmp spațios. Trebuia să meargă doar 200 de metri. Iar după o călătorie lungă, era perfect să se întindă puțin. Iată și casa cunoscută. Alina s-a apropiat de poartă. A vrut să apese butonul soneriei, când a auzit vocea Ninei Vasilievna. Vorbea încet, dar clar și distinct. Alina putea distinge cu ușurință fiecare cuvânt. Nu mai am bani acum, a spus femeia, adresându-se interlocutorului invizibil. Dintr-un motiv oarecare, această frază a oprit-o pe Alina, a făcut-o să se ascundă și să asculte. Ei bine, înțelegeți, fără bani, fără informații. Bărbatul, judecând după voce, era destul de tânăr. Alina s-a plecat cu ochiul la crăpătura dintre poartă și gardul surd și i-a văzut pe ei, pe Nina Vasilievna, palidă, neliniștită, confuză și pe acel bărbat. Același bărbat tânăr și frumos căruia mătușa Nina i-a dat pe videoclipul de la nuntă plicul cu bani. Ce coincidență! Știu, dar, Pavel, ți-am dat deja toate economiile mele. Acum trebuie să mă descurc cu nepotul. Credeți că mi este ușor? Ei bine, aici depinde de tine. Trebuie să-ți stabilești prioritățile. Ce este mai important pentru tine, să știi mai multe despre fiica ta sau să nu-l deranjezi pe nepot, care, din câte înțeleg, nu are nevoie de bani. Și care, de altfel, a realizat atât de mult datorită mătușii sale, adică ție. Pur și simplu a venit timpul să-și plătească datoriile. Trebuie să-l înșel. Nina Vasilievna și-a plecat capul. Îi spun că banii îmi sunt necesari pentru tratament. O idee excelentă. Sună plauibil și logic. Odată, eram sincer unul cu celălalt. E foarte greu să trăiești așa. În minciună. Când îmi vei spune unde este fiica mea? Atâția ani am crezut că nu mai este în viață. Trebuie să o văd.
Alina a rămas surprinsă. Fiica. Nicolae i-a spus că mătușa lui a născut o fetiță cu mulți ani în urmă. Nașterea a fost complicată și prea devreme. Copilul nu a supraviețuit. Și femeia nu a putut crede mult timp că fetița ei nu mai este. A fost pe punctul de a-și pierde mințile, dar apoi, se pare, s-a împăcat cu gândul. Iar acum se dovedește că fiica totuși există. Ce se întâmplă de fapt? Și de ce acest om cere bani de la Nina Vasilievna? Fiecare lucru la timpul său, a clătinat din cap Pavel. Dacă totul decurge conform planului, te vei întâlni cu ea, dar cu condiția să mă asculți. Suma necesară trebuie să fie la mine în 2 săptămâni. Un termen suficient pentru a strânge banii. Și atunci îți voi aduce fotografiile ei. Câteva fotografii din copilărie și una recentă. Vei ști cum arată. Nina Vasilievna s-a apucat de inimă și a devenit și mai palidă. Lacrimi i-au apărut în ochi, iar pete roșii au apărut pe obraje. E adevărat? Se uita cu speranță la interlocutorul ei. Acesta a dat din cap. Trebuie să plec. Pavel, lasă-mă să te conduc prin poarta din spate, căci, dacă Nicolae se întoarce, nu ne-ar prinde bine întrebările suplimentare. Asta e corect, a lăudat bărbatul. Trebuie să păstrați totul secret, altfel voi dispărea. Pur și simplu voi dispărea din viața voastră și nu veți mai ști nimic despre fiica voastră, nici cum o cheamă acum, nici unde locuiește, nici unde lucrează, și va fi imposibil să o găsiți. Pavel, nu voi spune nimănui nimic, a asigurat-o Nina Vasilievna. Cei doi s-au îndepărtat de casă, iar Alina a stat câteva momente la poartă, încercând să înțeleagă ce a auzit. Totul părea atât de ciudat, atât de înfricoșător, încât nu-i venea să creadă. Un lucru era sigur pentru Alina. Nina Vasilievna nu trebuie să înțeleagă că nora ei a auzit conversația cu Pavel și că știe despre existența lui. Mătușa Nina este deja prea speriată și confuză. Pavel acționează asupra femeii în vârstă într-un mod special și, evident, are putere asupra ei. Uite cum Nina Vasilievna se face palidă și roșie din cauza cuvintelor lui. Cine știe, poate că într-adevăr are nevoie de bani pentru tratament. Așadar, se pare că Nina Vasilievna îi plătește lui Pavel. Pentru ce? Judecând după tot, pentru informații despre fiica pe care femeia a pierdut-o cu mulți ani în urmă. Dar de unde știe Pavel despre acest copil? Este adevărat că fetița a supraviețuit? Și unde este acum această femeie adultă? Nicolae. Asta e cineva căruia Alina trebuie neapărat să-i povestească totul. Și împreună vor decide ce să facă, pentru că, se pare, Nina Vasilievna a intrat într-o situație neplăcută și, singură, cu greu va reuși să iasă. Alina a așteptat câteva minute și a apăsat pe sonerie. Nina Vasilievna i-a deschis poarta. Arăta încă puțin palidă, dar Alina nu a dat de înțeles că o îngrijorează starea gazdei. I-a zâmbit, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, și i-a întins un tort cumpărat pentru ceai. Au stat în sufragerie, discutând despre cele mai diverse subiecte. Vremea, prețurile, cunoștințe comune, totul ca de obicei. Nina Vasilievna a scos din nou albumul cu fotografii vechi. Alina a admirat cu plăcere fotografiile din copilăria soțului ei, iar Nina Vasilievna povestea povești amuzante din acele vremuri. În curând a sosit Nicolae. Așa cum Alina se aștepta, a adus-o cu el pe mătușa Tania, sora Ninei Vasilievna. A ieșit ceva de genul unei sărbători de familie, caldă, bună, liniștită. Ce bine că ai venit, se bucura Nina Vasilievna. Ți-ai cheltuit singura zi liberă. Ne-a spus Nicolae că ai muncit din greu în ultima vreme. Ei bine, am vrut să vin în vizită, a zâmbit Alina în răspuns. Știu că în ultima vreme nu vă simțiți bine. Nina Vasilievna și-a plecat privirea, de parcă i-ar fi fost brusc foarte jenă. Ei bine, desigur, femeia trebuie să se prefacă mult mai bolnavă decât este în realitate, pentru ca Nicolae să-i dea bani pentru tratament. Probabil că nu este ușor pentru o persoană, în general, cinstită și decentă. O poveste de milă pentru mătușa soțului. Să sperăm că o va scoate din această situație ciudată. Nicolae și Alina au stat în sat până seara. Au început să se pregătească deja în Amurg. Se întorceau acasă cu 2 mașini, așa că pe drum nu au vorbit. Dar Alina nu a vrut să amâne conversația. De îndată ce ușa apartamentului s-a închis în urma lor, a început să-i spună totul soțului. Trebuie să vorbim, a început femeia. Astăzi am revăzut videoclipul de la nunta noastră. O scenă m-a impresionat în mod special. Nicolae a ascultat cu atenție, fără să o întrerupă, fără să pună întrebări. A prins fiecare cuvânt al soției. Apoi a cerut să-i arate acele cadre. Și-au derulat împreună scena de mai multe ori.
Nicolae își încrunta sprâncenele, iar Alina îl mângâia liniștitor pe umăr. Aici ceva nu este în regulă, a spus din nou Alina. Și astăzi, același om a vorbit cu mătușa Nina, sunt sigură 100%. L-am văzut bine. Ne vom descurca, a clătinat gânditor din cap Nicolae. Ne vom descurca cu siguranță. Alina nu știa cum intenționează să acționeze soțul ei. De obicei, nu își împărtășea planurile până nu le gândea cu atenție. Și așa a fost întotdeauna. Oamenii sunt faptele, nu vorbele. Dar Alina nu avea nicio îndoială. Nicolae va gândi cu siguranță ceva. Așa este el. Au trecut câteva zile, nu au mai discutat despre această situație. Alina a încercat să discute cu soțul, dar el a schimbat insistent subiectul. Ei bine, femeia a înțeles imediat totul. Și pentru o vreme l-a lăsat în pace. Într-o seară, Nicolae a început el însuși conversația. Am pus o cameră în curtea mătușii. Imediat după ce mi-ai spus totul, în ziua următoare, nu doar în curte, ci și pe stâlpii de iluminat de ambele părți ale casei, pentru a vedea strada. Ei bine, a fost prins. Adevărat? Alina și-a ridicat privirea spre soț. Da, astăzi a venit din nou la ea. Și după aceea m-a sunat și mi-a cerut bani pentru medicamente noi. Acest nenorocit o șantajează, îi ia bani. A vândut deja toate bijuteriile ei. Am întrebat la casa de amanet locală. Cu siguranță îi dă pensia. Și mă face și pe mine să-i iau bani prin minciună. Mătușa are deja datorii. Împrumută de la vecini pentru el. Pur și simplu o catastrofă. Și ce să facem? Cum să o oprim? Acum știu cine este. Numărul mașinii a fost prins pe cameră. Am verificat deja proprietarul. Pavel Alexandrovici Hrustov. Acum nu este greu să-l găsim. Te vei duce la el? S-a îngrijorat Alina. Este un om ciudat și neclar. Poate fi periculos. De aceea îți spun despre asta. Când și unde mă voi duce, trebuie să știi. Ei bine, și înregistrările de pe camere sunt deja în poșta ta, dacă e cazul. Mi-e frică, a recunoscut Alina. Poate că nu ar trebui să te duci la el. Nu te îngrijora, a spus Nicolae, îmbrățișând-o pe soție. În primul rând, nu mă duc singur. În al doilea rând, cel mai probabil, este un mic escroc. Îi ia câțiva bani unei bătrâne. Nu este mare lucru, nu este un bandit. Și cu cine? Cu cine te vei duce la el? Alina încă nu se putea liniști. Îi era frică pentru iubitul ei. Aproape că îi părea rău că i-a spus totul. Știi, Serghei Petrov, el lucrează acum ca ofițer în departamentul de combatere a fraudelor, așa că, neoficial, să zicem, mă va însoți. Alina a dat din cap. Desigur, îl știa pe Serghei, un prieten apropiat și fost coleg de clasă al soțului ei. Promite-mi că vei fi atent. Desigur, nu te îngrijora. Totul este doar măsuri de precauție, nu este nimic de temut. În seara în care Nicolae, însoțit de prietenul său Serghei, s-a dus la apartamentul unde era înregistrat Pavel, Alina nu își găsea locul. Se plimba din colț în colț prin apartament, încercând să citească, să se uite la filme. Nimic nu o ajuta. Chiar și conversația cu Katia, prietena ei apropiată, nu a adus ușurare. Da, a simțit imediat că ceva nu este în regulă cu Alina. Dar nu putea să-i povestească deschis prietenei despre ceea ce se întâmplă. Așa că a trebuit să încheie rapid conversația. A trecut o oră, apoi alta. Alina l-a sunat pe Nicolae, dar el nu a răspuns. Desigur, din asta, femeia s-a îngrijorat și mai mult. Era pe cale să se adreseze poliției când Nicolae a sunat-o. Totul este în regulă, iubita mea, a spus el. Vocea lui suna chiar vesel. Unde ești? Noi suntem acum la secție. Tipul acesta, Pavel Alexandrovici, s-a dovedit a fi un caz destul de interesant. Ei bine, nu te îngrijora, totul este bine. Acum completăm niște acte și vin acasă. Alina a suspinat. Cel mai important, Nicolae este în viață. Căci deja își imaginase tot felul de lucruri. Soțul ei este în viață și sănătos. Și chiar vesel. Se pare că problema s-a rezolvat. Acum Alina era plină de curiozitate. Ce s-a întâmplat acolo? Ce alte acte completează soțul ei? Voia să știe totul, mai ales dacă povestea neplăcută pentru Nina Vasilievna s-a încheiat sau nu. Nicolae s-a întors acasă târziu, obosit, fericit și, se părea, puțin beat. S-a așezat pe canapea, a zâmbit, i-a făcut cu ochiul soției. Aceasta a așteptat cu răbdare să-i povestească soțul,
dar el părea că nu se grăbește să spună ce și cum. De ce taci? Nu a mai putut Alina. Acum ia-ți un moment să respiri, a zâmbit Nicolae. Ei bine, ești o soție foarte perspicace. Ai observat asta, trebuie să recunosc. Serghei a spus că este inutil să ascunzi ceva de o astfel de soție. Și tu nu ascunde. Alina a perceput cuvintele soțului ca pe un compliment. Nu ascunde, ci mai degrabă povestește repede. Povestea era lungă și interesantă. Nicolae s-a așezat confortabil, a făcut semn soției să se așeze și el. În general, ascultă. Pavel a crescut fără tată. Mama l-a născut, un băiat cu ochi albaștri, părul blond, care în copilărie semăna cu un înger, fiind încă o tânără asistentă medicală. Alea a venit în oraș din sat, a terminat școala, voia să se angajeze în oraș, dar nu a reușit. Avea nevoie de relații și experiență. Dar în orașul natal, la policlinică, tocmai în secția de maternitate aveau nevoie de oameni. Așa că a fost nevoită să se întoarcă acasă, deși visa la o viață frumoasă în oraș. Totuși, nu s-a lăsat de visele ei. Aproape în fiecare weekend mergea în oraș la discotecă. Fie cu prietenele, fie complet singură. Voia să întâlnească un prinț, frumos, bogat, care să o ia cu el într-o viață nouă, fără griji, unde nu ar trebui să muncească și să se îngrijoreze de hrană. Apropo, nu-i plăcea prea mult munca ei. Pacienți capricioși, șef strict, bebelușii care plâng mereu, cerând ceva de la mame. Tânăra asistentă medicală s-a întâlnit cu, așa cum i s-a părut, bărbatul visurilor ei. Înalt, impunător, elegant, îmbrăcat scump. A venit cu o mașină frumoasă, a observat Alea imediat. Ei bine, au început să vorbească, au dansat. El a invitat-o să se plimbe prin oraș. În general, dimineața cuplul s-a despărțit, iar bărbatul nici măcar nu a cerut numărul de telefon al noii sale prietene. Iar Alea spera atât de mult la continuarea relației. Bărbatul îi spunea vorbe frumoase și o privea hipnotizat. Părea că este fermecat de tânăra nimfă din sat și că acum totul va fi bine pentru Alea, exact așa cum visa. Numai că acest lucru nu s-a întâmplat. El a dus-o la autogară. Alea i-a spus că trebuie să ajungă la cursa de dimineață, așa că el a propus un astfel de traseu. Nu s-a oferit să o ducă până în sat, nu a cerut numărul ei de telefon. Alea s-a simțit puțin confuză. Nu își imagina cum va decurge despărțirea lor, așa că nu a arătat inițiativă. El a plecat, și asta a fost. Alea nu l-a mai văzut. Fata a încercat apoi să-și găsească iubitul, a mers la clubul unde s-au cunoscut, a întrebat oamenii. Nimeni nu știa nimic despre acest bărbat. Barmanul a spus că nu l-a văzut niciodată acolo. Deci, judecând după tot, omul acesta a apărut în club din întâmplare. Poate că nu era din orașul lor, ci un venit, chiar mai probabil. Alea s-a îngrijorat puțin și s-a întors la viața ei veselă de tânără. Muncă, petreceri, discoteci, căutând un nou prinț. În curând s-a aflat că Alea este însărcinată. Din tot ce se știa, tatăl era acel bărbat dispărut în mașina scumpă. Tânăra asistentă medicală a intrat în disperare. Nu se gândea deloc să devină mamă. În primul rând, vârsta nu era potrivită. Voia să se distreze, să se bucure, nu să aibă grijă de un bebeluș. În al doilea rând, situația nu era deloc stabilă. Nu mai avea rude. Mama și tata ei au murit destul de devreme. Trăia singură în casa de familie, care necesita reparații. Salariul abia îi ajungea pentru ea, iar acum mai era și un copil. Și, în plus, Alea vedea în fiecare zi cât de greu le este mamelor cu copiii lor. Și nu era deloc dornică să treacă printr-o astfel de încercare în sala de naștere. Dar colegii au convins-o să nu întrerupă sarcina. I-au spus că o vor sprijini și ajuta. Doctorița Aliona Constantinovna i-a explicat consecințele unei intervenții brutale în organismul tinerelor femei și s-a oferit să fie nașa copilului. Șeful spitalului i-a promis asistentei medicale o primă mare, pentru a avea cu ce trăi până când va putea lucra din nou. Așa a devenit Alea mamă. Băiețelul s-a născut pur și simplu minunat. Ochi mari albaștri, sprâncene arcuite, bucle de culoare in. Pur și simplu un cherub dintr-o carte poștală veche. Cunoștințele au spus cu o voce că băiatul ar avea o carieră de model. Aceste cuvinte erau plăcute Alăci. Și, în general, nici nu se aștepta să simtă sentimente atât de calde pentru bebeluș. Colegii, vecinii și prietenii au sprijinit cu adevărat tânăra mamă. Le-au dat lui Pavel haine de la copiii lor. De marcă, în stare excelentă, nu niște zdrențe. Și-au stat periodic cu băiatul. Iar doctorița Aliona Constantinovna,
care a devenit nașa lui Pavel, a reușit să-i găsească un loc în grădiniță, astfel încât tânăra mamă să se poată întoarce mai repede la muncă. Alea și Pavel au trăit destul de decent. Nu au trăit în lux, desigur, dar nici nu au dus o viață de sărăcie. Tot ce era necesar pentru băiat era întotdeauna la el. Alea s-a împăcat cu circumstanțele vieții și a încetat să viseze la o viață frumoasă și lipsită de grisi. Dar Pavel, pe măsură ce creștea, își dădea seama tot mai clar că merită mai mult. Un tânăr atât de frumos și de inteligent nu ar trebui să trăiască într-un oraș uitat. Îl așteptau orașe mari. Sankt Petersburg sau Moscova. Acolo era locul lui. Tânărul visa la haine și încălțăminte de marcă, mașini scumpe, apartamente spațioase și elegante. Voia să meargă în cluburi, să se întâlnească cu frumusețile. Iar mama îl obliga să învețe, ceea ce fiul nu voia deloc să facă. Când Pavel a devenit adolescent, au început să izbucnească frecvent certuri între el și mama sa cu privire la viitorul său. Alea susținea că trebuie să învețe, să muncească, să se străduiască. Iar Pavel contesta. Tânărul era convins că munca este pentru proști. Iar el, atât de frumos și de inteligent, va găsi cu siguranță o modalitate de a avea succes pe calea ușoară. Așa că căuta, tânărul, o variantă. Încă din școală, Pavel s-a asociat cu o firmă care, se presupunea, era oficial înregistrată. Sarcina elevului de liceu era să sune oamenilor pentru a-i determina să acceseze un link pe care el însuși îl trimitea în timpul conversației. Coordinatorii au făcut o scurtă instruire pentru tânărul angajat. Un băiat, pe care Pavel nu l-a văzut niciodată, ci doar l-a auzit la telefon, i-a spus cum să se comporte cu diferite persoane în diferite situații. L-a învățat să construiască conversația astfel încât persoana să acceseze linkul. Începutul dialogului putea fi diferit. Uneori Pavel se prezenta ca angajat al organelor de ordine, alteori ca inspector fiscal, alteori ca lucrător al serviciului telefonic. Exista o mulțime de variante. Totul depindea de cine era vocea care răsuna în telefon, cine răspundea la apel. S-a dovedit că Pavel are darul convingerii și simte bine oamenii, deoarece aproape întotdeauna știe pe ce să apese pentru a-i face să acceseze acel link. Curatorii l-au lăudat pe tânărul asistent și, ceea ce era cel mai plăcut, i-au mărit salariul. Ce se întâmpla cu cei pe care Pavel îi atrăgea, el nu știa și nici nu voia să știe. La fel cum nu știa cine erau, de fapt, curatorii săi și ce scopuri urmăreau. Cel mai important, lui Pavel îi intrau constant bani în cont, iar suma câștigului depindea direct de numărul de accesări ale linkului. Așa că băiatul se străduia din răsputeri. Apoi, la poarta școlii, s-au apropiat de Pavel doi oameni, unul în uniformă de poliție, celălalt în civil. Cel din civil a prezentat un certificat, major al Ministerului de Interne. Și l-au dus pe Pavel la secție. Mai târziu, acolo a intrat îngrijorată Alea, în general. Poliția a dat de escroci. Organizatorii și curatorii au reușit să scape de răspundere. Nu au putut fi identificați deloc. În schimb, Pavel a fost găsit rapid. Băiatul a fost salvat doar de faptul că era încă minor. Urma să împlinească 18 ani abia luna următoare. Și mamei i-a fost necesar să-i dea avocatului economiile sale modeste, banii pe care îi plănuise să-i folosească pentru studiile fiului său la universitate. Alea înțelegea că Pavel nu se va înscrie singur. Vrea să-i ofere o educație, așa că a deschis un cont. Din păcate, banii au fost folosiți în alt scop. În general, Pavel a scăpat atunci doar cu o sperietură. Nu tocmai ușoară, dar totuși. Și s-a ascuns. A înțeles cât de periculoase pot fi astfel de manevre. Numai că speranța de a se îmbogăți pe căi ușoare nu l-a părăsit. După școală, băiatul nu s-a mai înscris nicăieri. Mama îi cerea să se răzgândească, chiar plângea. Era dispusă să ia un credit pentru a-i plăti singurului său copil studiile la o universitate privată. Dar Pavel, care se simțea deja complet adult și liber, plănuia o viață complet diferită. Nu avea de gând să-și piardă timpul cu studiile. În oraș, Pavel a lucrat mai întâi chelner într-un bar. Se uita la oameni, își făcea cunoștințe. Apoi, o vreme, a fost amantul unei doamne înstărite de peste 40 de ani. Atunci a simțit ce înseamnă o viață frumoasă. Dar idila a fost întreruptă de soțul frumoasei doamne. Pavel a avut probleme din care a scăpat cu greu. Băiatul se descurca cu câteva câștiguri ocazionale, dar nu mai cădea în vizorul legii, deoarece era extrem de precaut. Lecția învățată la 17 ani nu a fost în zadar. Toate acestea aduceau un oarecare venit, dar Pavel visa la mai mult. Și faptul că aceste vise nu se îndeplineau deloc îl înfuria extrem de tare. Din când în când, Pavel venea să-și viziteze mama.
Aceasta era întotdeauna bucuroasă de vizita lui. Casa părintească în centrul raional. Era un refugiu liniștit, unde Pavel putea să se odihnească, să-și reîncarce bateriile, unde era întotdeauna hrănit bine, unde avea pregătită o pat cu lenjerie curată și confortabilă, în general, un fel de punct de tranzit. Mama se îngrijora pentru fiul ei, pentru că era atât de dezorganizat. Alea îi părea foarte rău de Pavel și dintr-un motiv sau altul se simțea vinovată că fiul ei unic a ajuns așa. Ei bine, pe acest sentiment de vină, Pavel juca virtuoz. Și mama îi dădea ultimii bani, îi ierta totul, îl susținea atât moral, cât și material. Odată, într-una din aceste vizite acasă, când Pavel era complet pe fundul sacului și avea disperată nevoie de bani, a auzit această conversație. Mama credea că fiul ei, întors foarte târziu ieri, încă doarme. La ea a venit o vecină. Stăteau la bucătărie, beau ceai, discutau. Asta se întâmpla frecvent. Discuția era despre o anume Elina. Pavel își amintea vag de ea. Era de vârsta lui, o fată de pe strada vecină. A rămas însărcinată printr-o minune. Trăiau cu soțul ei de mult timp, visau la copii, dar nu reușeau. Și iată că, în sfârșit, a venit. Numai că gemenii ei s-au născut prematur și nu au supraviețuit. Această veste o discutau femeile la bucătărie, suspinând, compătimeau pe Elina. Exact ca în cazul acelei femei, a spus Alea, la mine la schimb. Atunci, Pavel avea 5 ani, dar eu mă amintesc totul perfect, exact ca acum. Este vorba despre femeia care a pierdut fetița la naștere. Da, despre ea. Îmi amintesc acel caz. Oamenii vorbeau mult despre el atunci. Și eu eram la schimb când ea și-a născut fetița. O femeie bună, o cheamă Nina, o cunosc, este din satul vecin. Nina era deja căsătorită de mult. Visau foarte mult cu soțul ei la un copil. Dar Dumnezeu nu le-a dat. Apoi a venit minunea și sarcina mult așteptată, dar natura nu poate fi înșelată. Vârsta și bolile asociate. În general, Nina și-a născut fetița prematur. Și nu au salvat-o pe micuță. Nu avea șanse. Totul s-a întâmplat prea devreme. Era prea slabă. Exact ca în situația Elinei noastre. Foarte asemănătoare. Da, mi-e milă de femeie. Dar este adevărat că se spune că a înnebunit din cauza celor întâmplate. Nu chiar așa. Da, a fost așa. La început, ea ne-a acuzat pe toți că noi am dat fetița care a supraviețuit, în opinia ei, unei familii bogate pentru bani. Îți dai seama? Credea asta cu toată seriozitatea. Stres, a spus profund vecina, și nu se întâmplă așa ceva. Desigur, stres. Și refuzul de a accepta situația. O poți înțelege. Dar ce s-a întâmplat mai departe? Pe Nina au externat-o. Se spune că mult timp a crezut că fiica ei este vie. Chiar a căutat-o în vreun fel. Mai ales că soțul a părăsit-o. Pentru alta. O femeie a rămas însărcinată de el, așa că a fugit la ea. Pentru Nina, un alt șoc. De aceea s-a agățat de această idee că copilul ei a supraviețuit. Voia să-și găsească fiica. O femeie nefericită. Da, dar și timpul a trecut, și s-a întâmplat și altceva. Familia surorii Ninei a murit. A rămas acolo un băiat. Așa că femeia l-a luat în grijă. Probabil, nepotul ei a salvat-o de nebunie completă. Da, așa este. O poveste tristă. Foarte tristă. Nina trăiește și acum în acel sat. Nepotul a crescut deja, a devenit un om bun, s-a mutat în oraș, câștigă bine. Pavel asculta conversația femeilor, iar în mintea lui se contura treptat un plan. Ce-ar fi să o găsească pe această Nina, să verifice terenul, să joace pe seama încrederii ei anterioare că fiica ei este vie? Este o mină de aur. Poate extrage bani de la pensionară, dacă îi spune că copilul a supraviețuit și să-i ofere informații dozate despre fiica pierdută. În general, Pavel a făcut exact asta. A aflat povestea Ninei Vasilievna în detaliu, a gândit detaliile și într-o zi s-a prezentat la ea cu o declarație senzațională că știe unde locuiește acum fiica ei, o femeie deja adultă. Totul s-a dovedit incredibil de ușor. Nina Vasilievna a crezut cu bucurie în minciuna pe care i-a propus-o Pavel. Ea îi dădea fără intare bani scrocului, iar când rezervele ei s-au epuizat, a inventat o poveste despre o boală de inimă agravată. Și a început să ceară bani de la nepot și să împrumute de la vecini. Pavel a și anticipat asta. Știa că Nicolae locuiește în oraș și câștigă bine. Și, desigur, nu-i va refuza pe mătușa lui iubită în privința banilor pentru medicamente. În general,
Pavel a obținut o sursă stabilă de venit. Și, în plus, acești bani îi veneau atât de ușor încât nici nu-i venea să creadă. Da, nu erau milioane, desigur, dar se putea trăi destul de bine. Nina Vasilievna se temea foarte mult că legătura cu presupusa ei fiică vie se va întrerupe și nu spunea nimănui nimic. Și obținea bani regulat. Apetitul lui Pavel creștea constant. Se simțea cu adevărat fericit. În sfârșit a găsit o modalitate de a câștiga. Bărbatul deja își făcea planuri de viitor. Se gândea să-și pună mini-afacerea pe roate. Ce îl împiedica să găsească și câteva Nini Vasilievna similare, și pe acestea. Dar într-o seară, în apartamentul lui Pavel a intrat o echipă de poliție. Bărbatul, desigur, s-a apărat, dar acești oameni aveau dovezi, înregistrări audio și video. Dar și Nina Vasilievna, în cele din urmă, a depus mărturie. A trebuit să creadă că fiica ei nu a supraviețuit cu mult timp în urmă și să se împace cu asta. Wow! A spus Alina, ascultându-le pe soț. Cât de repede s-a rezolvat totul. Ei bine, de fapt, cazul nu este închis, totul abia a început. Dar deja este clar că Pavel nu are nicio șansă să rămână nepedepsit. Și Nina Vasilievna chiar a depus mărturie. Da, au adus-o aici, la secție. I-au explicat totul. Unde este ea acum? S-a îngrijorat Alina. Înțelegea că totul nu putea trece pentru o femeie în vârstă fără urmări. Cu siguranță acum este într-o stare groaznică. Ea este bine, dar este sub observația medicilor. Tensiunea a crescut, dar nu este de mirare. Totuși, inima mătușii nu este deloc sănătoasă, iar un tânăr puternic ar fi simțit stres. În general, este în spital. Este o măsură de precauție, sub observația medicilor. Mâine o voi lua acasă. Va sta câteva zile la noi. Ești de acord? Nu, desigur, ce să zici? Și tu ești grozavă, desigur, ai salvat mătușa mea, ai ajutat să oprește scrocul. Pavel, desigur, nu va primi mult, dar acum este sub observație, așa că nu va mai putea să-și pună în aplicare schemele aici, se va feri. Da, dar totul a început de la faptul că am decis să revăd nunta noastră într-o zi liberă. Nicolae a zâmbit și a îmbrățișat-o pe soție.